Pietricica și Caracatița, după Henri Corneliu. Povestea este despre un pui de caracatiță cu 8 tentacule, lungi de 30 de centimetri. Trăia într-o casă submarină, scobită într-o stâncă căptușită cu alge. Avea o grădină cu mulți copăcei de coral drepți și trandafirii cu alge albastre, verzi, violete, prin care treceau peștișorii mici de culoarea curcubeului, pești țepoși, trandafirii sau cenușii, creveți transparenți ca niște geamuri curate. Erau acolo pești bărboși, asemeni unor profesori severi, pești mustăcioși, pești roșii ca jăraticul aprins, pești mici, albaștri precum safirul. Algele semănau cu niște dansatoare, care se mișcau în sunetele orchestrei mării. Razele soarelui se strecurau pieziși ca niște andrele care împleteau haine calde ca să nu le fie fric sirenelor din adâncuri. Caracatița nu vedea frumusețile, căci se gândea doar la mâncare. Prindea câte un crab, îl înghițea și își spunea: "Mănânc, deci sunt fericită." Uneori, ca să-i treacă timpul, își schimba culoarea după plantele marine. Devenea trandafirie precum coralul, cenușie ca o stâncă sau brună ca o algă. Dușmanca ei era murena, cu corp lung, cenușiu și pătat, cu bot rapace, urât și prelung. Când o zărea, Caracatița arunca spre ea un nor gros de cerneală, apoi se strecura la adăpost. Într-o zi se iscă o furtună puternică ce răscoli peștii și algele. Când apele se liniștiră, Caracatița ieși din ascunzătoare. În fața intrării descoperi o pietricică, frumoasă și rotundă, roasă de mare ca un săpun fin de toaletă. "Bună ziua, Caracatițo!" îi spuse pietricica. "Și tu poți vorbi?" o întrebă Caracatița. "Află că toate lucrurile vorbesc celor care știu să le asculte." "Desigur," spuse Caracatița, fără să înțeleagă. "De unde vii?" "Străbat marea de sute de ani. Vrei să fii prietena mea?" Caracatița deschise ochii mari și rotunzi. "Ce este un prieten?" "E cineva care te iubește și te apără când ești în primejdie." "N-am nevoie. Am cerneală ca să mă apăr," spuse Caracatița. Deodată, din mijlocul unui morman de alge se ivi capul înspăimântător al murenei. Caracatița o ținti din fugă și trimise spre ea un nor de cerneală. Dar vai! Caracatița nu mai avea cerneală. Sfârșitul îi era aproape. Atunci se întâmplă o minune. Pietricica se ridică pe suprafața ei netedă și alunecă în fața ascunzătorii în care intrase Caracatița, chiar când murena se nepustea într-acolo. Aceasta se izbi de Pietricică, o lovi cu coada, dar nu reuși să o urnească din loc. Se retrase cu chipul înnegrit de ciudă. Caracatița întrebă: "De ce ai făcut asta, Pietricico?" "Așa," spuse aceasta timid. "Fără îndoială, pentru că ești prietena ta," îi șopti Pietricica. Așa s-au împrietenit. De atunci, când murena încerca să o scoate pe Caracatiță din ascunzătoare, Pietricica se ridica și astupa intrarea. Caracatița îi spunea apoi toate poveștile mării.